Dragi prieteni, iubitori ai poeziei, bine v-am găsit! Îndrăznesc să vin spre voi și să vă recit, să vă citesc din cel mai recent volum al meu de poezie, Lumină de Stea. Și voi începe cu primul capitol, Lumină de stea și poezia cu același titlu. Lumină de stea. Se va întoarce fructul în sămânță și strălucirea solară în lumină de stea își va regăsi cerul. Se va întoarce izvorul la matcă și cuvântul în sens își va regăsi calea. Cântecul se va reîntoarce în sfere și rugăciunea va renaște calea sfințirii. În lumină voi apune, în lumină voi trece, precum lumina în vitralii, îndumnezeită în altare. Drumul spre infinit. Venim din infinit. Drumul spre infinit îl învățăm într-o viață. Întru spirit și timp. Pun piatră peste piatră, cuvânt peste cuvânt, faptă peste faptă și timpul mă construiește pe mine precum piramidele. Inexplicabile dimensiuni ale spiritului și templul se construiește pe sine precum piramidele. Inexplicabile dimensiuni în spațiu și timp. Și piatră peste piatră, cuvânt peste cuvânt, faptă peste faptă, vor dura piramide întru spirit și timp. Mereu înspre voi. Port bucuria stelei în noapte și în întuneric lumina-mi se revarsă în priviri, mereu înspre voi. Drum de stele. Am ales cu sufletul o stea care-mi seamănă. Lumină de stea să vă fiu. Pe drum de stele, pașii mei au redevenit zbor. Am ales cu inima cerul la care să urc în lumină. La infinit, împărțită în patru, inima stelei și a mea se divide la infinit lumină. În lumină. Tot mai aproape în iubire mă simt, tot mai departe în timp, tot mai aproape în lumină sunt, tot mai departe în cuvânt. Eminescu, poezia nemuririi. Ție veșnicia scrisă într-o carte și a cărții veșniciei scrisă în ea. E poezia-ți însăși veșnicie și poezia veșniciei steaua ta. E geniu pur în gându-ți și în rostire și toată ființa în geniu ți-e gândire. Și mai presus de roadele gândirii ți-e poezia nimb al nemuririi. Un cer de cuvinte. Poetului Mihai Eminescu, la bustul și teiul lui Mihai Eminescu din grădina Copou din Iași. Atât de aproape de tine, poete, între tei și senin e un cer de albastru, istorie pură, minune, tăcere. Între tei și înălțare e un cer de cuvinte. La picioareți, dorința se îngână cu pașii spre tine, poete, veșniciei s-o dea. Va renaște. Se vor topi zăpezi de cuvinte căzute fără noimă. Și în toate, Eminescu va renaște. Primăvară, culoare. Curând
se vor risipi iernile. Zăpezile din priviri vor înflori în cuvânt, înnobilând gândul cu primăvară culoare. Timpul renașterii. Nesfârșite zăpezi se nasc în privirile iernii. Se coace în pământ sămânța rodirii. Din senin, din astral, curge în cuvânt și în noi timpul renașterii. Mă întorc. Dragostea mea, e vremea luminii. Mă întorc spre tine mereu cu suflet senin. Cum salcâmii în floare, cum clipele în destin. Dragostea mea, e vremea luminii în cuvânt. Bucuria cărții. Bucuria cărții, a cuvântului scris, un dar și un har, deopotrivă întrupat de Dumnezeu în aleși. Cu trup de lumină. Cu trup de lumină scriu, vă dăruiesc din mine o parte, un suflet adunat pe o carte. Galaxia. Pe orbita timpului, în lumină de stea, fiecare carte lansată își va regăsi galaxia. În lumină de stea. Mă scriu pe mine în fiecare clipă și fiecare clipă scrisă în cuvânt e lumină de suflet în lumină de stea, dăruindu-se. Mirabil cuvânt. Cât pot cuprinde în priviri, o mare de grâu încolțit în soare tomnatic. Cât pot cuprinde în gând, aur de grâu pârguit în soarele verii. Sămânță prinsă în sfânt pământ, ca-n pilda vie a semănătorului. Rod adunat în lumină, spre mirabil cuvânt. Poezia. Poezia se naște greu, poartă aură și cunună de stele. Poezia se naște greu și în trup, și în spirit, și în cuvânt. Și se dăruie. La masa cuvântului. La masa cuvântului mă așez iar ca întotdeauna. Să împart cu voi. Hrană de suflet, hrană de spirit, la masa cuvântului. Talentul. Am înmulțit în mit talentul primit la venirea mea în lume. L-am rescris în lumină și dăruindu-l mereu, mi s-a întors în mit înapoi, cum dar din dar, cum lumină din lumină. În cuvânt. Să încolțesc în cuvânt precum grâul în toamnă. Mai apoi, în soarele verii, în spice cuvinte rodind. Sunet sacru al orgii. Sunet sacru al orgii, cu trup de lumină, în lumină vibrezi. În dumnezeire, credință, mister, glas de lumină înalți către cer, spre cuvânt, înspre suflet și gând. Lumina în vitralii. Vitraliile, ochi curcubeu deschiși luminii. Steaua mea. Mi-e dor de un timp cum rar a fost, cu infinit de senin și pace de suflet. Mi-e dor de înaltul albastru al cerului, să pot privi în ochi
steaua mea de noroc. Trecem. Trec anii peste noi, măsurându-ne umbra și lumina din ochi și lumina din suflet. Noi trecem prin timp, măsurându-ne anii și lumina vieții și lumina spre apoi. Și lumina spre apus. Timp al clipei. Vine un timp al clipei din urmă, când ochii nu vor mai vedea și buzele nu vor mai spune, clipa tăcere. Semn de viață și iubire e lacrima ce acum curge, cuvintele ce acum se rostesc și seninul privirii mele spre voi. Primiți-le, ca și când ar fi revărsarea clipei mele finale spre apoi. În spirit, față în față cu clipa ce vine, trece, retrece mereu. Timp găsit, primit, regăsit, risipit, mărturisit în noi. E clipa reîntâlnirii în spirit. Neuitarea. Nu voi lua nimic dacă plec, poate numai plecarea. Voi veni uneori în gând, în suflet, în fapte deja făcute. Voi veni în cuvânt, alte ori în cuvinte. Nu voi lua nimic dacă plec, poate doar neuitarea. Izvor viitorului. Să fie acest timp, ce va deveni istorie, izvor viitorului, profunzime mereului. Centenarul Marii Uniri, 1918-2018. Centenarul Marii Uniri, un an cât 100, sărbătoare în spirit, regăsindu-ne în neam și în suflet românesc, oriunde în lume am fi, gând lângă gând, trăire cu trăire, în unire rescriem istoria, rescriem un veac. Stelele. Oamenii retrăiesc din amintiri, stelele din lumină. Copacii mor în picioare, stelele în lumină. Sufletul stelei. E legea universului în noi și în lucruri, în iubirea noastră mai presus ca în orice. Deschide sufletul stelei să intre lumina. Spre albastru. Mi-e tot mai lin urcatul spre albastru, spre cerul stelei celei de zi și a celei de noapte. Atât de aproape, atât de departe voi fi. Stea destin. Voi pleca în curând, spre etern, spre ceresc, spre senin. Clipă de clipă voi rămâne cu voi, stea destin. Floare de lotus. Floare de lotus în toamnă mă simt, gata să strig, am rămas în sămânță. Ce rod voi aduce din nou pe pământ? Splendoare, culoare, rodire, cuvânt, cuvântul, esență. Ating cu sufletul. Ating cu sufletul cerul fiecărei zile și apun stelele și răsar soarele odată cu el. Și apun luna și răsar lumina în numele lui. Praf de stele. Clepsidră timpului voi fi și praf de stele voi curge spre voi. A renăscut stea. Am plătit cu lacrimi noaptea în care praful de stele a renăscut stea.
ființa zborului. Conectat la cer, cu toată ființa zborului, îmbrăcat în lumină, încerci senzația unică a nemuririi. Dincolo de nori și chiar de ființă, destinul îți rescrie zborul pe verticală, într-o renaștere în spirit. Suflet de stea. Din suflet de cer, cu suflet de stea, mai aproape îți simt depărtarea, mai aproape mi-e visul și marea. Din suflet de cer, cu suflet de stea, te privesc și zbor, mi-e cântarea, cărarea. Fiecare zbor. Fiecare zbor ascunde o poveste, aripa păsării ocrotindu-și pui în furtună, aripa avionului tăind cerul în două, pentru fiecare călător spre infinit, infinit cu infinit. Clipa zbor. Mi-e clipa zbor neștiută cărare, mai aproape de cer, cu albastru divin. Aripi poleite cu praf de stele întind înspre tine și clipa zbor, clipa infinit, mi se dăruie. Destinul. Neînvinsă mă vreau în clipele învinse. Neîmplinita soartă trecerii s-o dau. În priviri, atât cât lumină mai am, destinul mă încearcă și îmi spune să mai stau. Veșnicia. Unde vom fi când vom pleca? Cât de departe în sfere vom ajunge? Și cine ne va aștepta? Și cine ne va plânge? Vom rătăci? Sau vom găsi iar drumul spre veșnicia din care am venit? Clipe amintiri. La târgul de carte, Bookfest de la București, din iunie 2016. Clipe amintiri. Am împărțit clipe 1000 cu 1000 de prieteni și tot atâtea bucurii, amintiri, cuvinte, priviri. Am împărțit timp, clipe amintiri cu 1000 de suflete și tot atâtea cărți, gânduri, impresii. M-am împărțit pe mine în mii de clipe și în tot atâta timp am renăscut de 1000 de ori. Colț de rai, la Centrul de Jurnalism de la Românești. Binecuvântat colț de rai, cu gânduri larg deschise spre lume, spre noi. La orizont, cireșii sunt în floare, ideile în rod. Aici cuvântul se naște odată cu zorii, odată cu lumina, poezia e ruptă din soare. Binecuvântat colț de rai, de suflet, larg deschis către lume. Poezia luminii. De soare plin treci podul spre rai de culoare. Poezia luminii e rescrisă în cuvânt. Împreună în spirit, gând lângă gând, vom renaște fiecare întru fiecare, în rod și rotund de cuvânt. Lumina cuvânt. E vremea salcâmilor și a trandafirilor urcători, miresme splendori, e vremea regăsirii și a amintirilor, e vremea întâlnirilor de suflet și înaltă poezie, cuvânt bucurie, e vremea lui Mai, e vremea, e lumina cuvânt. Drum de duminică. Sărbătoare e drumul acesta de suflet, drum de duminică cu gustul prieteniei, drum către mine, dinspre mine. Amintirile se retrăiesc, trecutul reînvie în priviri, în nostalgia clipei ce a fost, ce va fi. Îmi pare că am fost cândva zborul din aripa amintirii. Colindul cuvintelor.
unde colindul cuvintelor se prelinge în zbor, privirile zorilor sunt fântâni de speranțe. În ochii mei plutește, precum uscatul în oceanul planetar, o lume întreagă. Drum de cuvinte. Mergem pe un drum de cuvinte, renăscute în idei, uneori în gânduri, alte ori în fapte. Cu toții mergem pe un drum de cuvinte, semănate ori culese, ale noastre ori al altora, gândite ori scrise, rostite ori auzite, senine ori triste, în sus ori în jos, însoțite ori singure, înainte ori înapoi. Fiecare dintre noi mergem mereu pe un drum nesfârșit de cuvinte. Cresc în rostire. Rostit, cuvântul renaște în puterea nuanțelor. Ideea pulsează în venele acestui timp nerostit. Sensurile se cațără unul pe altul. Eu cresc în rostire ca un ecou. Haină de duminică. Intru în artă ca într-o poveste. Ce poveste! Cea mai frumoasă! Har divin e puterea creației în haină de duminică. Sfântă creație! Din sufletul cerului, în inima muntelui, ce sfântă creație! Echinox. În echilibru cu universul, sufletul meu intră în echinox ca într-o mănăstire, cu smerenie. Sărbătoare. Îmi pun în suflet sărbătoare și vă spun că sunt, până veți ști că am fost. Memorie vie. Scriu fiecare clipă și în imagini. Și clipa se va rescrie și dincolo de timp. Și această clipă va fi o altă clipă, prin retrăire, prin reamintire va dăinui. Memorie vie din memorie vie. Retina timpului. Fotografia, neprețuită clipă amintire pe retina timpului. Fotografia, rama timpului. Fotografia, zâmbet și gest, tinerețe, bucurie, viață, privire, iubire, toate prinse în rama timpului, mici eternități despre noi, pentru eternitatea cea mare. Lumină de suflet. Se va întoarce drumul la mine, precum pământul în brazda de toamnă, bumerang înspre suflet. Voi apune în lumină, în lumină voi trece. Lumină de suflet să vă fiu, cum lumina în vitralii, îndumnezeită în altare. Cerul infinit. Să închidem cerul vieții cu iubire, în cerul infinit să ne cuprindem. Mulțumesc, dragi prieteni, dragi iubitori ai poeziei. Am îndrăznit să vă citesc primul capitol al volumului meu de poezie, Lumină de Stea. Pe curând!